Bună seara! După asemenea cuvinte de introducere, nu-mi rămâne decât să vă dezamăgesc. Vă spun de la început că nu am venit cu ideea unei conferințe academice care să rezolve probleme, ci am venit, ceea ce este firesc la vârsta mea, cu o intenție memorialistică. Am să vă spun povești. Adică am să vă spun ce a însemnat pentru mine o serie de întâlniri, ce au însemnat pentru mine și ce am putea, și cei care nu i-am cunoscut direct, să preluăm din reflexiile lor asupra vieții religioase, asupra credinței, asupra bisericii. Sper să nu vă plictisesc, sper de asemenea vă mărturisesc că am o mică panică, pentru că mulți dintre ei, chiar prelați, aveau și cuvinte aspre despre unii colegi, despre instituție, mai ales despre credință în general și felul cum ea se manifestă, și sper să nu supăr pe cineva dacă sunt rele, dau vina pe ei, dacă îi scuzăm, îmi cer și eu scuze. Dar cred că e important să reflectăm asupra ceea ce trăim, dincolo de exercițiul simplu, direct al viețuirii. Deci, voi face câteva portrete. Și asta pentru că am avut norocul să întâlnesc, într-adevăr, de-a lungul vieții, oameni care m-au marcat și care au fost pentru mine repere absolute în multe privințe. Acum, nu voi vorbi de toți, pentru că eu, de pildă, în plan profan, mă socotesc un om crescut în umbra unor pușcăriași. Și Constantin Noica, și Alexandru Paleologu, și Sergiu al George, și mulți alții au avut asupra mea o influență decisivă. Voi vorbi însă mai curând despre întâlnirile mele cu reprezentanți ai preoțimii și ai clerului de toate înălțimile. Acum, problema care va fi mereu la temelia expunerii mele va fi următoarea. Iisus a spus, cum știți, eu sunt calea, adevărul și viața. Senzația pe care o am uneori și care mă face să reflectez cu grijă asupra ceea ce trăiesc în jurul meu, este că există tendința ca, punând accentul din cele trei pe adevăr, să nu prea se acorde suficientă atenție căii și vieții. Un adevăr care nu e obținut la capătul unui parcurs, la capătul unei interogații, la capătul unei căutări, nu e suficient de solid, și un adevăr care nu ține cont de imediatul vieții, de problematica vieții trăite de fiecare om, este de asemenea insuficient. Iisus le-a pus pe toate trei în ideea că niciuna nu merge bine fără cealaltă și că întrupate doar în treimea aceasta, ele pot cu adevărat să constituie un sprijin. Ori eu am întâlnit niște oameni, și despre ei aș vrea să vorbesc, pentru care adevărul nu se putea gândi în afara căii, oricât de riscante, în afara vieții, oricât de complicate și de surprinzătoare, și e reflexia la care îmi permit să vă invit și pe dumneavoastră. Înainte să încep direct, aș spune și asta. Cum se face că am întâlnit oamenii ăștia? Avem întâlniri cu tot felul de oameni. Sunt mai multe răspunsuri posibile. Cel mai la îndemână, mai ales în acest context, este că așa a vrut Dumnezeu. M-a ajutat să dau peste personaje care aveau toată puterea să marcheze pe cei cu care se întâlneau. Alții mai antici ca mentalitate spun
destin. Ați avut noroc, v-ați întâlnit cu oameni grozavi, asta vi-a scos, se poate spune în loc de destin, providență. Providența vi-a scos în cale. Dar ceea ce vreau să spun este că nu mi-ar fi scos în cale asemenea oameni dacă, și aici mă laud, dacă nu i-aș fi căutat. E esențial, mai ales în prima parte a vieții, în tinerețea, când te formezi, să-ți cauți modele, să cauți întâlniri decisive, sau măcar să le aștepți. Și atunci, de obicei, ele apar. Ca motto al vorbirii mele, mi-am adus aminte de ce a spus un intelectual român: am învățat multe din cărți, dar am învățat totul de la câțiva oameni. Vorbind de cum se petrec întâlnirile astea și câte miraculoase pot fi uneori, trebuie să vă spun că primul om despre care vreau să vorbesc este Părintele Benedict Ghiuș. Cum l-am cunoscut? Eu am făcut liceu la Spiru Haret în București și acolo, din întâmplare, dacă putem folosi corect acest cuvânt, am fost coleg de clasă cu Floriana Avramescu. Floriana Avramescu era una din fetele preotului Mihail Avramescu, o figură iarăși despre care aș vrea cândva să pot vorbi mai pe larg. Nu o să apuc astă seară, că biografia lui, profilul lui, evoluția lui profesională și existențială sunt greu de rezumat și de înțeles uneori. Dar Floriana avea un duhovnic, pe Părintele Benedict Ghiuș, care locuia în vremea aceea chiar în sediul Patriarhiei. Pe dealul Patriarhiei avea o chilie acolo. Și ea îmi vorbea mereu de el și într-o zi mi-a spus: hai să-l cunoști. Și așa l-am cunoscut pe Părintele Galeriu, că am fost coleg de clasă cu fata Părintelui Avramescu. Acum, ce să spun, m-am dus smerit și curios în același timp și am cunoscut un personaj de o finețe, de o căldură, de o delicatețe și de o intuiție, fiindcă am simțit rapid că mă localizează undeva și că știe ce-mi trebuie. Ce m-a impresionat în discursul lui era că orice propoziție, aproape orice propoziție, începea cu cred că. Apropo de adevărul care poate risca să fie un fel de certitudine somnolentă. Nu, el începea totul cu cred că, adică lăsa loc pentru un dialog liber. Nu vrea să pună pe masă soluții definitive, vrea să întrețină dialogul, vrea să ajute la interogația în care te aflai. Și și-a dat seama și cam cu ce ar trebui să încep eu ca lecturi, eram elev de liceu, ca să mă apropii de tematica religioasă. Și mi-a recomandat o carte, nu știu dacă mai e, sper că mai e citită și cunoscută azi, de Claude Tremontin, care se intitula Comment se pose aujourd'hui le problème de l'existence de Dieu. O carte remarcabilă, dar el și-a dat seama că nu e cazul să-mi dea cine știe ce text bătătorit, ci textul unui gânditor modern, teolog, dar care știe să vorbească pe limba veacului. Astea au fost primele mele două constatări în legătură cu Părintele Benedict Ghiuș. Și pe urmă am aflat, adaug rapid, că m-am întâlnit mai târziu, mult mai târziu, acum câțiva ani, cu Părintele Adrian Făgețeanu. Și în discuția cu el apărea următorul fenomen. Vorbea și din când în când spunea: poftim? Și nu era că
credea că am spus ceva. Era un fel de a provoca o reacție, un fel de a te pune în situația de a reacționa. Deci există această atitudine pe care mari ierarhi o adoptă. Am o poveste foarte interesantă cu Părintele Benedict, care ne-a povestit la un moment dat că el care se călugărise foarte, foarte tânăr, cred că 14-15 ani sau așa ceva, și care trăise cu toate exigențele vieții călugărești, cu studii, cu experiențe existențiale și așa mai departe, pe la 20 ceva de ani s-a simțit rău și a fost suspectat de cancer. Și s-a speriat foarte mult. Și a mărturisit că toată experiența lui călugărească de tânăr, toate lecturile lui, toate rugăciunile lui, nu reușeau să-l vindece de spaima de moarte. Și era foarte, nu numai spaima îl chinuia, ci și sentimentul că toată experiența lui spirituală de până atunci nu l-a ajutat. Lângă el în pat, adică în salon, era un alt domn care avea pe noptieră câteva cărți. Și printre ele era un volum din Platon, care conținea dialogul despre moarte, Fidias. Și Părintele Benedict a răsfoit și el cărțile astea și a citit acest dialog. Și a mărturisit că după ce l-a citit, spaima lui de moarte, criza lui interioară s-a liniștit, s-a adumbrit. Și eu am îndrăznit să întreb, Părinte, vreți să spuneți că Platon e mai eficient ca Evanghelia? Și mi-a spus nu. Vreau să spun că Duhul suflă încotro vrea El și alege căile pe care le socotește El în momentul în care intervine eficiente. N-am să intru în detaliile biografiei Părintelui Ghiuș, care era un om și foarte cultivat, care a avut o bursă la Strasbourg pentru doctoratul în teologie, care în 1943, adică cam la 39-40 de ani, a scris o broșură Înnoiește-te noule Ierusalim, în care cerea un spor de educație culturală și duhovnicească pentru buna exercitare a credinței. Pe urmă, a fost un timp la Cernăuți, unde înalt ierarh era Tiți Medrea și împreună acolo a organizat conferințe și dialoguri de cultură despre religie și la acele conferințe de la Cernăuți sunt și fotografii, au participat împreună cu Sandu Tudor, cu care le și organizase, Anton Dumitriu, Alexandru Elian, Constantin Noica, spre uimirea mea. A participat la conferințele de la Cernăuți în 1943. După aia a luat naștere mișcarea Rugului Aprins, despre care nu o să intru acum în amănunte, dar a fost o mișcare în care intelectuali și teologi și preoți se întâlneau pentru a dezbate teme care îi interesau pe toți. Această mișcare unde au fost prezenți nume extraordinare, de la Părintele Ghiuș până la Părintele Scrima, până la Părintele Boghiu, mulți alții, Părintele Arsenie, Părintele Stăniloae, de altfel, a fost imediat taxată în anii 50 drept o alcătuire stranie în care se întâlnesc intelectuali cu clerici. De ce? Ca să submineze ideologia de partid. Drept care au fost arestați toți. Trebuie să vă spun că toți cei pe care am să invoc, aproape toți, au petrecut lungi ani în pușcărie. Și au continuat să fie ei înșiși pentru ceilalți și după această dură experiență. Părintele Benedict a fost și stareț la Antim,
numit de Patriarhul Justinian Marina, și a fost condamnat la 18 ani de închisoare. Muncă silnică, petrecută la Aiud și la Jilava. Și până la urmă, la pensie, s-a retras la Mănăstirea Cernica, unde este și îngropat. O mărturie caracteristică despre dânsul a publicat într-o carte a lui târzie Părintele Andrei Scrima, cu care era prieten din tinerețe și care, înainte să moară, a cerut să fie îngropat lângă Părintele Benedict Ghiuș. Eu nu eram în București atunci, dar am îndrăznit să-l sun pe Părintele Stareț de la Cernica și îi spun această dorință. Lucrul s-a realizat. Și azi, dacă mergeți la cimitirul Cernica, veți vedea două morminte modeste, unul al Părintelui Ghiuș și unul al Părintelui Benedict, al Părintelui Scrima. Într-o carte despre experiența lui de la Rugu Aprins, Părintele Scrima spune că se tot vorbea de toate religiile și la asta a ridicat un participant și a spus: mă iertați dumneavoastră, citați un musulman, dumneavoastră altcineva citează un hindus, unde suntem noi aici? Și Părintele Benedict Ghiuș a răspuns imediat: dacă Dumnezeu a spus că la sfârșitul vremilor își va lua la sine toate oile, cum să pot eu să le exclud? Cum să pot respinge pe cineva care vorbește? Nu e o vorbă ușor de spus și ușor de acceptat pentru unii, dar fapt este că atmosfera în care se purtau aceste dezbateri era extrem de vie și de provocatoare. Mai adaug doar, la multele pe care le-aș putea spune, că tot Părintele Benedict a spus 2-3 lucruri pentru mine supreme. Unul din ele sună așa: nimeni n-a părăsit ortodoxia pentru că ar fi epuizat-o. Alta însă este: cea mai cumplită persecuție împotriva bisericii este nevrednicia slujitorilor ei. Un spirit autocritic destul de riscant, dar care, luat în seamă, poate aduce importante schimbări de atitudine în viața noastră. Și am un bilet scris de mâna Părintelui Benedict, în limba latină, un citat din breviarul latin pe care mi l-a lăsat după ultima convorbire. Letibibamus sobriam ebrietatem spiritus. Să bem cu bucurie din sobra beție a Duhului. Astea sunt cuvinte pe care nu e că le auzi și zici: frumos. Nu, sunt cuvinte care îți rămân ca subiect de meditație. Ce înseamnă veselie, ce înseamnă bucurie. Mi-aduc aminte Părintele Arsenie Papacioc, pe care de asemenea am avut bucuria să-l întâlnesc, spunea și el asta: veselia e o stare esențială pentru viața spirituală. Veselia nu în sensul de euforie bezmetică, ci în sensul de participare iubitoare la realitate, la oameni, la ce trăiești. Aș trece acum, fiindcă l-am pomenit deja, la Părintele Scrima, despre care auzisem, dar pe care nu speram să-l întâlnesc vreodată. Și dintr-o dată, fiind în vizită în altul Plămădeală, la Păltiniș, am văzut că era lângă el cineva și el mi l-a prezentat, este Părintele Andrei Scrima. Era prima lui revenire în România după 40 de ani de absență.
plecase imediat după rugul aprins și făcuse un drum care l-a dus întâi în India, pe urmă în Franța, pe urmă în Liban. În Liban a fondat o mănăstire, ortodoxă evident, care i-a scris și regulamentul și am aflat de curând de la un cercetător din Iași, Alexandru Tofan, care a scris și o carte despre Părintele Scrima, că Yasser Arafat a avut una din neveste creștină ortodoxă. Și când trebuia ea să se spovedească, îi trimitea o mașină Părintelui Scrima la mănăstirea lui și l-a aducea ca să facă acest oficiu. A făcut și el parte din rugul aprins, marcat, ca mulți alții de acolo, de un călugăr rus, Ioan Kuligin, Ioan cel Străinii, se spunea, și a fost profesor la o școală din Paris, la o școală de teologie, și actualul arhiepiscop al Vienii este fostul lui student. Și câteva din formulările lui, poate riscante dacă trecem prea veseli pe lângă ele, mi-au rămas ca temă de reflexie pentru restul vieții. Una este, apropo și de replica dată la rugul aprins celui care spunea că prea sunt multe religii acolo, a spus: ca să ai un dialog corect cu celelalte religii, trebuie să ai o deschidere centrată. Adică dacă ai dialog cu ele fără să fii așezat, fără să fii orientat, fără să ai o opțiune, atunci e riscant. Dar dacă ești bine centrat, n-ai decât de câștigat după întâlnirile cu orice altă spiritualitate a lumii. Așa cum cercul nu se poate înțelege strict ca centru, fără circumferință, fără raze și așa mai departe. Adăuga să nu înțelegi cuvântul centru ca vârf, adică să ai slavă deșartă și să vorbești în numele unei supremații, fiindcă atunci nu faci ce trebuie. Mai spunea de asemenea că uneori e nemulțumit că se pune accentul în viața bisericească și în predica dedicată credincioșilor pe fapte. Trebuie să faci, ca să fii un adevărat credincios, ce îți spune duhovnicul să faci din punct de vedere religios. Și el spunea, în felul ăsta, ortodoxia riscă să devină ortopraxie. Adică o suită de soluții concrete care să-ți asigure mântuirea. Asta mi-aduce aminte de alt personaj pe care l-am întâlnit la Sâmbăta de Sus, Părintele Teofil Părăianu, Orbul, cu care întâlnindu-mă acolo, mi-a spus foarte repede: dragă, oricine poate să se mântuie dacă face 5 lucruri. Faci alea 5 lucruri, ești salvat. Și acele 5 lucruri sunt să te duci la liturghie duminica, să postești miercuri și vineri, să te rogi în fiecare zi, să citești zilnic un capitol din Evanghelie și să te spovedești. Sunt astea 5. Le faci pe astea, ești în regulă și ești mântuit. Și mi-am permis să-i spun: părinte, am citit în Pateric mărturisirilor mari părinți ai bisericii care în clipa morții spuneau: nu sunt sigur că sunt mântuit. Și când i-am spus asta, a spus: treaba lor. Da. Ca să vin și cu un episod mai picant, trebuie să vă spun ce important a fost întâlnirea mea cu Părintele Ilie Cleopa. M-a dus la el un prieten pictor, Sorin Dumitrescu, și
mi-aduc aminte ce ne-a spus și cum ne-a întâmpinat. Și dacă nu v-ați plictisit deja, vă spun repede întâlnirea cu el. Atențiune, avea 4 clase primare, era fiu de țăran, dar, ca să spun așa, cu mintea odihnită, citise toată biblioteca Mănăstirii Neamț și putea să citeze pe orice subiect pagini întregi din Sfinții Părinți, din Pateric, din scrierile religioase. Când m-a văzut, avea și un fel de instinct, aș spune, paranormal. Fiindcă am intrat în chilie, nu știa exact cine sunt și cine suntem. Cum m-a văzut, mi-a spus: dragii mei, avea o vorbire moldovenească, ceva humuleșteană în ființa lui. Ați văzut voi vreodată în Evanghelie, vai vouă bețivilor? Nu există. Spune să nu prea curvești, dar vai vouă curvarilor? Nu există. Vai vouă cărturarilor? Da. Și am simțit că m-a fotografiat. Și Sorin Dumitrescu, care mă zice acolo, care are o fire specială, a început să râdă satisfăcut că mi-a tras-o, mi-a zis-o. Și atunci el s-a uitat la Sorin Dumitrescu și a spus: dragii mei, nu e păcat mai mare decât nesimțire. Dar și el a fost arestat, a fost urmărit și, ca să evite arestarea, în 3 reprize s-a retras singur în Munții Neamțului. A stat cu totul 10 ani izolat în Munții Neamțului. Unii țărani știau pe unde e și îi lăsau mâncare în preajma locului unde stătea. Și l-am întrebat apropo de asta: părinte, în singurătate acolo, în 10 ani, l-ați întâlnit vreodată pe diavol? Și a spus: dragul meu, la oraș, diavolul vine deghizat. Ba ca o femeie, ba ca un prieten, ba ca o carte, ba ca un superior instituțional. În singurătate vine personal. N-am îndrăznit să-i cer detalii, dar mi-aduc aminte și de altă poveste despre el, apropo de, cum să spun, sursa lui țărănească, asumată însă și cu un umor special. Poetul Ion Alexandru, care fiind un creștin practicant, puțin prea autoritar, ajunsese, când intra în case, să le binecuvânteze. Cred că nu e chiar corect, nu? Poate oricine așa să... Mă rog. Da. Era foarte simpatic. Dar s-a gândit să ducă la Părintele Cleopa câțiva tineri poeți, să vadă și ei un monah adevărat. Și a fost câțiva în jurul lui, era și Ana Blandiana, erau foarte tineri. Și au venit și Ion Alexandru a spus: părinte, spuneți-ne un cuvânt de folos. Și Părintele Cleopa a spus: eu, dumneavoastră? Păi nu să sunteți intelectuali, scriitori, ce să vă spun eu dumneavoastră? Părinte, haide, uite, spuneți-ne ceva despre singurătate, că știți mai bine ca noi. Unor poeți să le spun eu despre singurătate? Știți ce mă gândesc? Facem altceva, dumneavoastră sunteți orășeni. Eu aici, uitați, văd cerul pe 180 de grade, cu tot ce are el, stele, constelații. Dumneavoastră nu prea mai vedeți cerul la oraș. Măcar din cauza blocurilor și tot nu-l vedeți. Ori mă gândesc că mai util ar fi, dacă tot ne-am întâlnit, să vă arăt constelațiile. Să vă spun ce se vede pe cer. Uitați, aia este Ursa Mare, aia e Ursa Mică și aia e constelația Orion. Și atunci Ion Alexandru, mai țăran decât Ilie Cleopa, i-a spus: părinte, de ce nu-i spuneți cum îi spunem noi românii? Tronul lui Dumnezeu. Și Părintele Cleopa zice: da? Noi îi spunem Orion. Da. Când a venit Părintele Scrima în țară, și-a adus aminte de foștii lui prieteni și a vrut să-i reîntâlnească.
Eu am avut trac, pentru că Părintele Scrima era un personaj complex și complicat. Și el mi-a spus că vrea să-l revadă pe Părintele Cleopa. Și eu mă temeam că Părintele Cleopa era un om volubil, avea discurs, Părintele Scrima la fel, și mă temeam, zici, cum o să descurce ei, cum o să se suporte? Ne-am dus la el, la Părintele Cleopa, s-au îmbrățișat și era cât pe aici să înceapă o discuție. Eu aveam trac, dar Părintele Benedict a spus ceva care nu părea să vină de la el. A spus: Părinte, frate Ilie, mai bine hai să cădem în genunchi și să ne rugăm. Și am văzut brusc doi mari vorbitori căzând ca doi iepurași în genunchi și rugându-se în tăcere absolută vreme de un sfert de oră. M-a impresionat scena asta și mi-a rămas în minte încă de atunci. Am mai avut întâmplări cu Părintele Scrima. Una din ele este că a vrut să vadă locul tinereții lui unde a lucrat după absolvirea facultății, Biblioteca Patriarhală. Și el a fost împreună cu Părintele Anania, bibliotecar tânăr acolo. Și asta era în începutul anilor 50. Și mi-a povestit Părintele Anania că la un moment dat, fiind ei acolo în clădirea de la Antim, a trecut un avion, un elicopter. Asta era pe vremea în anii 50 deasupra Bucureștiului, foarte rar. Și Părintele Anania a zis: ce e asta? Și Părintele Scrima a zis, care era mereu la curent și cu tehnică și cu tot, citea Sciențe Vie, citea. Zice: e un elicopter. Și Părintele Anania zice: de unde știi? Și Părintele Scrima: Intelligence Service. Însă, cum a plecat el din România? A fost în vizită oficială în România președintele Indiei, Radhakrishnan, care a trebuit să dialogueze cu preafericitul patriarh. S-a ales limba engleză și patriarhul știa că Scrima vorbește bine engleză, l-a rugat să fie traducător. La un moment dat însă, Radhakrishnan nu găsea cuvântul englez pe care vrea să-l spună. Și atunci Părintele Scrima i-a spus: dați cuvântul sanscrit. Și pe urmă o discuție a urmat că Părintele Scrima traducea din sanscrită în română. Asta i-a stupefiat pe toți cei de față, și pe oaspete și pe gazdă, dar oaspetele a fost așa de entuziasmat că i-a spus: aș vrea să veniți în India să faceți o vizită în India. I-a trimis o invitație, a fost refuzat, că nu se putea, cum să plece brusc. Și atunci Radhakrishnan i-a scris chiar lui Gheorghe Udej, că a întâlnit un tânăr extraordinar și ar vrea să îl invite pentru o călătorie spirituală în India. Și nu a mai putut fi refuzat și așa a ajuns Părintele Scrima să facă studii de indianistică și să cunoască bine zona cu pricina. Și pe urmă s-a întors la Paris, n-a mai venit în țară, să schimbaseră lucrurile radical și a scris niște articole despre experiențele lui românești, inclusiv despre rugul aprins. Și nu mult, și cum v-am spus, membrii rugului aprins au fost arestați la un moment dat. Între ei un alt om cu totul special, Alexandru Mironescu, care era inginer, profesor de științe exacte, fizician, cu studii la Sorbona. Și la un moment dat, eu am fost coleg cu băiatul lui Alexandru Mironescu, Șerban, care era latinist, am fost coleg cu el la Istoria Artei, la Institutul de Istorie Artei, și am aflat așa că când au fost arestați împreună, tipul de anchetă era că era bătut unul în fața celuilalt. Tânărul Șerban și tatăl Alexandru. Despre care vom face de altfel peste 2 săptămâni la NEC un colocviu comemorativ. Fiindcă au apărut jurnalul lui și încă 2 cărți și e un personaj neobișnuit.
Bun. Sunt multe de povestit despre toate... și asta vreau să adaug la Biblie. L-am dus și la Biblioteca Patriarhiei să o revadă. Atunci era director, cred, Părintele Băbuș. Și Părintele Băbuș l-a îmbrățișat, vai, frate Andrei, ai revenit, ce bine, ce frumos. Nu e așa că nu-i loc mai frumos ca București? Și Părintele Schimea, care avea și franțuzisme, așa a spus, mai cu te, n-ați văzut Parisul. Da. Ia să văd. La cât am început? La 7? Trebuie să mă cam grăbesc. Nu mai am mult sau am prea mult, și așa că aș mai pomeni rapid Părintele Galeriu, pe care tot prin Sorin Domnul Mitrescu l-am cunoscut, care avea o predică formidabilă, în același timp limpede și cultivată, și care era cu atât mai spectaculos ca predicator, pentru că veneau la el și oameni simpli și intelectuali. Și găsea întotdeauna tonul și măsura ca să se adreseze eficient tuturor. Am amintiri despre vorbe ale lui și nu mai e timp să insist prea mult. Vorbea de Noul Testament spunând, e esențial să rămână mereu nou și mântuirea, spunea el, stă într-un mult sfat. Deci în comunicare. Și cine vrea asta e un citat din Sfinții Părinți, cine vrea cine vrea un sfat, cine vrea să se mântuiască, cu întrebarea să călătorească. Asta și apropo de ce spuneam la început, că adevărul, fără căutare, fără pași, fără cale și fără viața care creează contextul acestei căutări, nu este suficient sau e prea suficient, în sensul că riscă să excludă experiențe. Și legat de asta vreau să amintesc o carte de curând apărută a părintelui Constantin Coman, pe care de asemenea l-am cunoscut și care a scos o carte al cărei titlu m-a speriat la început, se numește Antilogos. Și pe urmă o recomand ca fiind o carte foarte bună, în care el explică, pornind de la un citat din Grigorie Palama, orice cuvânt poate fi și uneori trebuie contrazis de alt cuvânt. Confortul monologului arată uneori suficientă de sine și un cuvânt adevărat câștigă dacă se confruntă cu un cuvânt împotrivă. Un cuvânt împotrivă este nu neapărat o contrazicere sau o negație, dar este o replică, o reacție, un contraargument, un cuvânt întregitor. Are rolul pe care în arhitectura bisericească de Napus îl au contraforții. Zidul stă și fără ei, dar sunt puși totuși contraforți să consolideze și se cheamă contraforți, adică elemente care, care consolidează forții. Trebuie să ieși, spune, justificându-și titlul Părintele Coman, din captivitatea propriilor certitudini. Trebuie să ieși din logica lumii pentru a intra în logica crucii. Antilogos e un sinonim, spune Părintele, al antifonului liturgic. Și pe lângă cartea asta și alte lucruri, trebuie să spun că Părintele Coman a făcut și o librărie, librăria bizantină, unde a organizat expoziții de icoane, de artă plastică, a colaborat cu Paul Gerasim, un mare artist care a făcut o adevărată școală,
și dezbateri în care invita și intelectuali și preoți să discute anumite subiecte. Un alt om din generația mea pe care l-am cunoscut și îl cunosc bine este Părintele Iustin Marchiș, care acum s-a retras, a fost stareț la Stavropolios, l-am cunoscut de timpuriu și m-a impresionat și la el o putere de a face lucruri, de a ctitori lucruri. A făcut o acțiune de ctitor la Stavropolios cât era stareț, a făcut acolo o bibliotecă teologică care are 14.000 de volume acum, a făcut o colecție superbă de icoane, a organizat și el dezbateri. Printre cei iconarii care sunt prezenți acolo este Părintele Ioan Avramescu, unul din adică fiul lui Marcel Avramescu. Aud că mai trăiește și că e încă activ. Mă pregătesc să mă abțin de la alte lucruri, că am prea multe, dar o poveste, fiindcă am zis că fac și memorialistică cu Părintele Marchiș, am totuși. Adaug și faptul că ardelean fiind, dacă pot să spun asta tocmai aici, Părintele Marchiș umblă enorm. Uneori îi spun așa prietenește, ca și ești ca Badea Cârțan, că umblă și până țară, și până străinătate, pelerinaje. Și asta mi-aduce aminte că și Părintele Schima a fost un om foarte mișcător și că o fostă studentă mea care acum trăiește în Franța și scrie cărți excelente publicate la edituri mari, Anca Vasiliu, care l-a cunoscut la Paris, a spus: Părintele Scrima este o combinație între Ulise, alt mare călător, și pelerinul rus. Pelerinajul, călătoria, calea, drumul, revine iar, cum vedeți în discuție, ca fiind o componentă esențială a vieții spirituale. Dar când eu am avut o perioadă grea, adică am fost izolat la domiciliu, dat afară de peste tot și păzit 24 de ore de 24 de o mașină cu polițiști, nu m-a apărat atunci decât femeia care stătea la subsolul casei și care dimineața mătura pe-n curte. Și mătura special pe lângă mașina lor, ca să poată să spună: unii muncește, alții stă. Și am admirat-o pentru această autenticitate a ei. Dar nu prea veneau să mă vadă nici prieteni apropiați, pentru că nu-i lăsau și nici nu vreau să riște o confruntare incomodă. Părintele Marchiș a venit. Ăia l-au văzut în straie de preot și n-au avut curajul să-l oprească. El a urcat, am stat de vorbă, mi-a spus că nu l-a oprit, m-am mirat și i-am spus: da, părinte, dacă vă opreau, ce făceați? Le spuneam că există în slujbele noastre și blesteme. Da. M-a impresionat la Părintele Marchiș și că e foarte preocupat de corectitudinea limbajului, uneori excesiv, poate, insistă să nu mai spunem călugări. Pentru că călugări înseamnă, din greacă, bătrân frumos. Asta e problema. Trebuie să se numească monah, care este singuratic. Și e de reflectat la această nuanță, fără exces de pedanterie. Am să închei provocator cu două citate. Și îmi cer scuze dacă m-am lungit. În curând e o oră și gata. Apropo de o reacție la ceea ce în viața bisericii și a creștinilor poate avea influențe negative. Am găsit în Jurnalul Fericirii al Părintelui Nicolae Steinhardt, pe care de asemenea l-am cunoscut foarte bine și povesteam zilele astea că l-am cunoscut când încă nu era călugăr. Și
la prima întâlnire cu el la o casă a scriitorilor, mi-a spus: dragă, dacă vreodată ai ocazia să ieși în țară, nu uita să guști cea mai minunată băutură din lume, gin tonic. Și apropo, la 2-3 restaurante din Cluj unde am fost, împreună cu Virgil Ciomă și cu doamna Iordănescu, am constatat triști că nu se face gin tonic bun în Cluj. Trebuie făcut o reformă aici. Ei bine, s-a călugărit, a făcut o carte, Jurnalul Fericirii, impresionantă, și acolo spune așa: iată care sunt pericolele celui care duce o viață creștină și mai ales care, ca preot, îi îndrumează pe alții. Tipizarea verbală, care arată lene, uscăciune a inimii, stilul excesiv pilduitor, stilul excesiv edificator, stilul excesiv onctuos, grandilocvent, enfatic, deprinderea comodă de a reduce predica la repetarea pericopei evanghelice. Dumnezeu iubește nevinovăția, dar nu imbecilitatea. Citate din Nicu Steinhardt, care era un om și cu umor, dar era un om, după călugărie, extrem de riguros și care s-a supărat când a apărut jurnalul de la Păltiniș, pentru că i s-a părut nedrept. El a făcut pușcărie din cauza că a fost la grupul Noica. Și nu numai el. A fost un Alecu Paleologul, Dinu Pilat și așa mai departe. Și ori despre noi nu ne-a povestit nimeni chestia asta. Și voi vă duceți la Păltiniș și apare carte, jurnalul de la Păltiniș, sunteți grupul de la Păltiniș. Și noi nu existăm, deși am trecut prin ceva mult mai dur, prin ceva dur. Și a scris un articol, Catarii de la Păltiniș. Toate ziarele care sunt supărate pe boierii minții au preluat articolul euforic. Și îl găsiți pe Google imediat. Dar eu m-a rugat să îi dau o recomandare ca să intre în Uniunea Scriitorilor, pe care am făcut-o cu drag. Și el a intrat. Dar, cu ocazia asta am spus: părinte, de ce v-ați supărat pe noi așa rău cu catarii de la Păltiniș? Și atunci ce am să scriu? Și mi-a scris o scrisoare pe care am publicat-o în Dilema, în care îmi spun: mărturisesc păcatul orgoliului. De ce despre noi, ăia de acolo, nu se vorbește așa și voi, brusc, sunteți vedete? Nu e în regulă ce am făcut, îmi cer iertare, nu așa trebuia să preiau experiența cu pricină. Alte două citate și cu asta închei. Le-am găsit în niște articole din anii 20, 1926 mai exact, scrise de Nae Ionescu. Acum, nu pe cochet să-l citesc pe Nae, că e și el vinovat de prea multe, dar a scris niște articole, nu poate fi suspectat că nu era un om credincios, că nu era un român angajat, dar a făcut câteva observații de ordin sistemic, aș spune, care poate, cu scuzele de rigoare dacă vă vor părea supărătoare, mai ales că vorbesc invitat de un mare prelat pentru care am avut de mult o simpatie specială și care mi se confirmă și mi se amplifică de câte ori ne reîntâlnim. Iată cele două citate din Nae. De ce sunt lipsite, în primul rând, biserica și ortodoxia noastră? De intelectualitate. E probabil și acesta un mijloc de a câștiga împărăția cerurilor. Nu s-ar putea însă recurge și la alte metode? Suntem rușinați că trebuie să constatăm cât de goală de orice sens e pentru marea generalitate a teologilor noștri știința aceasta dumnezeiască. Dogme, canoane, așezări, toate sunt literă moartă, pe care cel mult trebuie să o respectăm, dar pe care am încetat de mult a o înțelege. Și atenționează asupra riscului ca ortodoxia să se instituționalizeze în sens administrativ și a se o formă de a se mundaniza.
Și mai spune, pentru o reparare a acestei situații esențiale este îmbunătățirea studiilor teologice, prin ancorarea lor în mijlocul preocupărilor spirituale moderne. Ce este astăzi un teolog pentru atmosfera științifică românească? Un om care vorbește o limbă neînțeleasă pentru a debita lucruri inactuale în care nici el nu mai crede. Ce trebuie și ce poate să fie un teolog? Un învățat însuflețit de Duhul Sfânt, care a trecut dincolo de înțelepciune și de știința vremii noastre. Nu rămas deci în urma științei, ci depășind-o după un studiu precis. Dar evident, considerațiile noastre duc într-o fundătură. Căci pentru asemenea schimbări avem nevoie, în primul rând, de ajutorul înaltelor școli de teologie. Luați-o ca pe o provocare, articol scris în 1926 de un om foarte angajat spiritual. Îmi cer scuze dacă am comis și obrăznicii invocând asemenea pasaje. Mă uit repede dacă n-am uitat ceva decisiv, ceva esențial. Da. Bun, mai am întâlniri cu părintele Arsenie Papagioc. Da, sigur, m-am dus la Techirghiol ca să-l întâlnesc, știam despre el și am avut o foarte frumoasă discuție. Și știind că el a fost arestat pentru că a fost legionar, 14 ani de închisoare, l-am întrebat așa, atenție tineretului, nu mă luați în seamă de ce spunea. Mi-a spus, dacă. Și eu zic, cum erau? De ce v-a atașat așa? Zice, dacă erau excepționali, însă aveau o mare problemă. Omorau oameni. Da. Da, cred că ar trebui să îmi iau măsuri de blocaj, că altfel mă lungesc prea mult. Aș fi vrut să pot vorbi mai mult și despre Părintele Avramescu, pe care l-am cunoscut tot așa la bătrânețe, după ce fusese preot la Jimbolia, care el îi spunea Simbolia. Și a venit în București, bătrân, bolnav, a murit în casa uneia din fetele lui, pictoriță, și eu stăteam vis-a-vis pe strada Brezoianu și ne-am cunoscut. Bine, ne cunoscusem și înainte, din cauza Florianei, de care v-am povestit. Și mi-aduc aminte și lucruri, și închei cu asta ca să dau și o componentă de mister. Eu știam de el, de mai multe locuri, și m-am dus, de altfel, Părintele Ghiuș a fost dus la Antim de Părintele Avramescu. Ei, nu vă spun toate astea, dar fapt este că Floriana era foarte bolnavă, avea o tetanie, să numea, nu știu, o boală care te face să cazi pe jos uneori, o problemă de calciu, nu știu. Și era adeseori internată, elevă în clasa 10-a, 11. Și m-am dus odată să o vizitez, mi s-a părut că trebuie să mă duc, eram prieteni. Și m-am dus la Spitalul Nou, unde era ea internată, unde erau și mulți nebuni, mulți erau cu probleme neuropsihologice, nu știu. Și era într-un salon cu vreo 30 de femei, care chiuiau, vorbeau, țipau, urlau, nu știu ce. Și la un moment dat i-am spune, a venit tata. I-am spus, Floriana, nu se poate, el e la Jimbolia, n-are cum să vină. În clipa aia intra pe ușă Părintele Avramescu. În clipa când a intrat pe ușă, s-a făcut o liniște totală în salon. A stat puțin acolo, după aia am plecat cu el și ne-am plimbat până în Cismigiu. Și la un moment dat mi-a spus, n-ai vrea să stăm pe o bancă? Eram într-un scoar cu bănci, dar toate erau ocupate. Și mai erau ocupate de tineri care vorbeau drăgăstos unii cu alții, se mai pupau, era Cismigiu. Și eu zic, da, dar sunt ocupate toate. Ce dăm 2 minute.
a făcut un pas lateral, a închis ochii și după 2 minute au plecat 2 din băncile care erau acolo. Se spunea că a avut asemenea înzestrări care l-au făcut pe de altă parte să fie unul din primii noștri scriitori de avantgardă. A scris la revistele la bilete de papagal, lui Arghezi, a fost cu Urmuz și cu Geo Bogza și la Parastasul lui a apărut și Geo Bogza, s-a dat colivă și Geo Bogza a spus: nu pot mânca colivă când sufăr atât de mult, pentru că mor după colivă, îmi place de mor. Și să am o bucurie așa mare când eu trăiesc un eveniment așa trist, mi se pare nefiresc. Și am spus: domnul Bogza, și dacă nu vă place, trebuie să o mâncați, că așa trebuie în situații de-astea și nu vă faceți o problemă. Și am mâncat așa trist o bucată de colivă. De la o vârstă încerc să ai prea multe de povestit. M-am hotărât de altfel să nu prea mai scriu decât memorii, până nu le uit și eu pe toate. Și pentru că am întâmplări, aș putea să fac o conferință de pildă despre ce întâlnire am avut pe planetă când eram la externe, când eram la cultură. Închei spunând doar asta, că după experiența mea de la externe, când am cunoscut pe toți mai marii lumii, am scris și un text în care am spus: după experiența aceasta am dovada existenței lui Dumnezeu. Pentru că cu inși ăștia nu se poate conduce lumea. Nu văd bine, dar am văzut la început că a apărut în sală domnul Adrian Papahagi, un om la care țin foarte mult, chiar dacă nu mă înțeleg pe toate temele, dar în orice caz un om pe care îmi face plăcere să-l văd aici. Și al cărui tată mi-a fost un bun prieten și era un om extraordinar, Marian Papahagi, un mare istoric și critic literar. Mă tem că mai sunt și alte personaje pe care le știu, dar pe care ori nu le văd, ori ramolit nu le recunosc cum trebuie. Îi salut cu drag pe toți și le mulțumesc că și-au dat silința să vină astă seară aici. Vă mulțumesc. Virgil Ciomoș. Vă mulțumim, domnule Pleșu, și iată că timp de o oră s-a făcut liniște. Și într-o civilizație a spectacolului și a imaginii, am avut parte în această seară de o întâlnire formativă pentru viață, cu un înțelept al cetății, prin care, în această seară, am avut acces la o generație pe care mulți nu am cunoscut-o suficient sau nu am cunoscut-o deloc. De aceea vă mulțumim și putem să plasăm această seară într-un context al acomodării mediului eclesiastic cu mediul laic intelectual. Vă mulțumim! Înainte de a trece la sesiunea de întrebări și răspunsuri, pe care vom încerca să le sistematizăm, cu atât mai mult cu cât multe întrebări au primit deja răspunsul, dorim să mulțumim colaboratorilor noștri, Casa de Cultură a Studenților Dumitru Fărcaș din Cluj-Napoca și domnului director Flavius Milășan pentru găzduire și amabilitate, Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, Facultății de Teologie Ortodoxă din Cluj-Napoca, Colegiului Ortodox Mitropolitul Nicolae Colan din Cluj-Napoca. Mulțumim și partenerilor noștri media, Radio Renașterea, Trinitas TV, Basilica.ro, Ziarul Lumina, Creator TV și Asociația Creștină Agape, care au făcut posibilă transmiterea online a acestei conferințe. Totodată mulțumim și presei clujene, care a promovat acest eveniment. Domnule Pleșu, permiteți-mi să încep această sesiune de întrebări cu o întrebare personală.
Spuneați în dialogurile cu Noica că obsesia mea a fost și este încă să obțin un legato al operei cu viața proprie. Alminteri, mi se pare că riști un monstruos al reușitei. Poți obține raționamentul, ba chiar conceptul la nivelul operei, în vreme ce în plan existențial te afli încă sub nivelul judecății. Problema nu este, deci, de a-ți gândi gândul, ci de a-ți trăi gândul. După o vastă experiență, după diverse apariții editoriale, puteți să spuneți că ați gândit gândul sau v-ați trăit gândul? Am străduit să-l trăiesc, dar nu știu dacă a reușit. Dialogul cu domnul Noica era pe fondul insistenței cu care el spunea că ceea ce contează pentru un filozof e legatul operei, adică fiecare carte să le continue și să le împlinească pe celelalte și ansamblul să fie un sistem. Ori asta punea puțin între paranteze experiența vie. Era totul gândit ca să refaci o ordine a lumii teoretică. A făcut Hegel un sistem, toți au făcut un sistem, trebuie să facem și noi unul, așa se întreține gândirea, așa se întreține filozofia. Prin urmare, aici era între noi o anumită contradicție, dar pe de altă parte, întâlnirea cu el a fost formativă, n-aș fi fost nimic din ce sunt dacă nu-l întâlneam la vârsta la care l-am întâlnit. Și apropo de recomandările de lectură pe care mi le-a făcut Părintele Ghiuș când s-a gândit să-mi dea o carte care să fie mai aproape de felul meu de ce a simțit el că e felul meu de a înțelege lucrurile, Constantin Noica, când m-a văzut prima oară, mi-a dat și el să citit, mi-a recomandat 3 cărți. Și găsesc că felul în care a făcut-o arată că a înțeles că există în mine o dimensiune pe care trebuie să o semnaleze. M-a recomandat, bineînțeles, de speculație românească. Mi-a recomandat, de asemenea, în mod neașteptat, jurnalul Anei Magdalena Bach, soția lui Bach, care a scris o carte despre soțul ei, formidabilă. Și pentru portretul lui Bach, și pentru ce însemna toată atmosfera momentului, pentru religie, pentru muzică. Dar a 3-a carte pe care mi-a recomandat-o și nici azi nu înțeleg de ce ar fi făcut-o, dacă n-ar fi simțit el o pâlpâire acolo, a fost Le génie du christianisme al lui Chateaubriand. Și atunci mi-am dat seama că s-a gândit că să-mi astupe gura și cu chestia asta ca să nu rămân risipit doar în propria lui risipire. N-am vorbit de toți oamenii instituționalizați creștinește cu care m-am întâlnit și care m-au ajutat enorm, Alecu Paleologu, Constantin Noica în mod decisiv și alții, Sergiu Al George, un mare om. Bun. Mult mai interesant, vă mărturisesc, spunând poate un lucru care vă va scandaliza, l-am întâlnit și pe Mircea Eliade și am fost foarte dezamăgit. Pentru că eu m-am dus la el cu întrebări mari, rusești, și orice îl întrebam, se ducea la bibliotecă, scotea un volum al lui și mi-a arătat că a răspuns acolo. Deci n-a avut loc un dialog. Până mă întreba mereu dacă e iubit citit în România și așa mai departe. Așa că am ajuns la concluzia că Emil Ciorana avea dreptate când l-a caracterizat la un moment dat un mare istoric al religiilor fără religie. Da. Bun. Mulțumim. Continuând această listă a celor pe care i-ați cunoscut, știm că l-ați cunoscut împreună cu Părintele Iustin Marchiș pe Marele Duhovnic, Ioan Iovan de la Recea de Mureș, care v-a făcut o impresie deosebită. Ce ne puteți spune despre această întâlnire? Ați mărturisit că nu ați apucat să puneți întrebările esențiale părinților duhovnicești pe care i-ați întâlnit. Ce ar mai fi fost
de întrebat? Totul. Întrebările n-au sfârșit, dacă sunt autentice și dacă ești un om viu. Dacă ajungi să trăiești numai din răspunsuri și din somnolența asta autosatisfăcută, nu e în regulă. Dar vreau să mai spun ceva apropo de oamenii ăștia mari de care vorbiți. Părintele Recea m-a impresionat pentru un fel de atitudine și în același timp ofensivă, dar discretă. Nu era un ideolog. Și era o prezență care mi-a impus. Dar cum ajungi la oamenii ăștia, ce spuneam la început? Spuneam, trebuie să-i cauți. Dar odată ce ai găsit, trebuie să ai facultatea de a admira. Eu constat în ultima perioadă că această facultate e pe cale de stingere. Tinerii sunt mult mai mulțumiți de ei înșiși decât de eventuali maestri. Și dispariția capacității de a admira este una din cele mai grave crize ale lumii contemporane, după părerea mea. Ați deschis discuția despre tineri. O întrebare venită de la un tânăr. Cum ar putea să vă cunoască mai îndeaproape un tânăr care este în căutarea acestui tip de întâlnire formatoare? Sunt multe, pe lângă ce spuneam la început, trebuie să fie receptiv la semne providențiale de destinere. Dar trebuie să citească literatura care răspunde întrebărilor lui, trebuie să întâlnească și să caute un preot, un teolog în care să aibă încredere și cu care să stea de vorbă. Deci fără lectură și fără partener competent, n-ai cum. Cum îi găsești? Te interesezi, te duci la biserică, asculți predici și optezi pentru ceea ce inima ta te îndeamnă să optezi. Fără o asemenea șansă și fără o asemenea bucurie de a admira și de a imita modelul pe care l-ai ales, sunt puține șanse să evoluezi pe cont propriu. Încât asta e tot ce aș putea să vă spun. Căutați să citiți cărți care răspund întrebărilor dumneavoastră și să căutați oameni care să vă explice aceste cărți. Nu neapărat filozofi, nu prea filozofi. Fiindcă ei se gândesc la sistem. Da. Mulțumim. Practic răspundeți și alte întrebări care sună așa: ce argumente ați invoca în încercarea dumneavoastră de a convinge un adolescent să se apropie de Dumnezeu? Apoi o altă întrebare: cum ați gestionat dezamăgirile pe care le-ați trăit în urma unor întâlniri care la început păreau promițătoare, dar în final s-au dovedit nereușite? La întrebarea cum aș proceda ca un tânăr să se apropie de acest domeniu, e greu să răspund prin rețetă. Să spun, uite, dacă faci aia și aia, vorba părintelui de la sâmbătă, care spunea că cu 5 chestii te-ai mântuit. El avea și alte calități, atenție, nu vreau să rămâneți doar cu imaginea acestui părinte de la sâmbătă. Dar m-aș sferi i-aș propune pur și simplu așa să gândească exact la întrebările lui și să caute răspunsuri și în lecturi, și în întâlniri cu oameni, și în discuții cu prieteni, să facă din asta o temă cotidiană. Să fie o preocupare care, fără să devină, cum să spun, sufocantă sau obsesivă, să fie mereu acolo. Și, în mod normal, dacă ești preocupat de asta, găsești căi, soluții și parteneri. Dar fără asta nu e nicio șansă. Din păcate, nu întâlnesc destui tineri acum, asta e o bomboneală de boșoroc, care să
Ei pot avea interese, să zicem, spirituale, dar găsesc formule foarte stranii, foarte exotice, foarte excentrice, dar și le satisface. Și aici revin la formula deschidere centrată a Părintelui Scrima. Dacă n-ai un centru, urmează sincretisme, rătăciri și confuzii pe care, ceea ce e ciudat, cei care le adoptă cu o fermitate mai viguroasă decât creștinii obișnuiți. Aderența la anumite secte, la anumite ideologii religioase, așa, e mult mai autoritară, mai radicală, mai ideologică decât alte experiențe în același spațiu. Da. Care a fost în cazul dumneavoastră momentul întâlnirii cu credința? Floriana Avramescu, colega mea de liceu. Să nu înțelegeți greșit că a fost o idilă. Nu. A fost vorba de o apariție absolut neverosimilă în clasa a 8-a de liceu, să te întâlnești cu cineva care a citit mari autori. Sunt și autori care cred că nu mai sunt citiți azi. Mi-am adus aminte cu gândindu-mă la Daniel Rops, este un teolog francez care a scris cărți remarcabile. Ernest Helot avea ea o bibliotecă și avea problema asta în preocuparea ei cotidiană. Și asta m-a făcut, ea m-a dus la Antim prima oară, ea m-a făcut să cunosc și pe Părintele Boghiu, pe care am avut curajul și impertinența să-l rog să-mi boteze al doilea fiu. Ea m-a pus în contact cu o lume care era angajată în tipul ăsta de cercetare. Din păcate a murit tânără, foarte bolnavă și s-a și supărat pe mine că de ce am intrat în guvern de după Revoluție. Că ea credea că eu nu mă vreau să mă ocup decât de lucruri frumoase și e dezamăgită. Sper că de acolo de unde e, mă iartă. Și eu regret. Domnule Pleșu, din punctul dumneavoastră de vedere, ce ar trebui să facă biserica ca să avem o elită de intelectuali care își asumă creștinismul astăzi? E o problemă pe care vă mulțumesc sau celui care a formulat întrebarea că o provocați, pentru că există, din păcate, în lumea noastră românească de azi, un fel de tensiune între biserică și intelectuali. Biserica are tendința să-i vadă luciferizați, ei sunt cu rațiunea, cu chestii de-astea, iar intelectualii, biserica e ceva din trecut, e misticism pur, nu se poate face. Ori să uită că toate culturile mari ale lumii au fost hrănite de personalități pentru care această graniță nu exista. Să ne amintim și îi numesc ca să și un îndemn la lectură. În Franța, de la Pascal, la Gabriel Marcel, la Péguy, la Blondel, la Maritain, la Claudel, la Bernanos, ăștia toți nu erau preoți sau teologi, dar erau preocupați de această interogație. Și fără ei nu se poate concepe cultura modernă. Și asta tocmai pentru că ei au abordat aceste teme. În Anglia, Chesterton, C.S. Lewis, un autor care pe mine m-a marcat extraordinar, plin și de umor și de cultură și cu o experiență de viață formidabilă, a apărut o biografie a lui de acum un an, merită citită pentru că se vede ce a trăit un om de-a lungul unei vieți pline de încercări. Și una din vorbele lui a spus, marea provocare a credinței este că trebuie să înțelegi rațiunea pentru care Dumnezeu, când a făcut omul, a făcut un oximoron. Adică a făcut o ființă ale cărei aspirații pot fi oricât de înalte, dar care e grănițuită
de un corp oricât de constrângător. Suntem o contradicție în marș din punctul ăsta de vedere. Adică trebuie să împăcăm ceea ce este biologic în noi cu ceea ce este teologic în noi. Dar cărțile lui sunt remarcabile, le recomand cu toată căldura, au apărut și în românește câteva dintre ele, dar în orice caz e un mare autor. Nu mai vorbesc de mari ruși, de Berdiaev, de Soloviov, de Shestov și de filozofi de azi, Agamben, de pildă, care a început ca stângist și a terminat ca apologet al creștinismului și al religiei. N-a terminat, sper că mai trăiește. Deci, ideea asta să pui o piedică, o prejudecată, că în mod normal biserica n-ar trebui să aibă de-a face, n-ar trebui să fie intelectualistă, iar intelectualii n-ar trebui să fie bisericoși. Asta e o prostie, pur și simplu. Și ce să spui mai mult decât atât? Mulțumim. Ce ne spuneți despre întâlnirea sau întâlnirile ce le-ați avut cu vrednicul de pomenire, mitropolitul Bartolomeu Anania? Și apoi, cum ne putem găsi noi fiecare în noi cal nostru? Noi cal nostru. Mai amânați că nu o să găsiți. Prima întrebare, deci, era... Întâlnirile cu Părintele Anania, da. Am avut șansa să-l întâlnesc destul de devreme. Îl vizitam, avea o casă în București, lângă Cismigiu, și eu stăteam pe Brezeanu și făceam vizite când lucra la, nu spun traducere, că nici el nu-i plăcea să-i spună traducere, diortosirea Bibliei. A făcut o treabă remarcabilă și a făcut-o într-un fel care depășește stilistica obișnuită a traducerii. Pentru că el nu era un mare stăpânitor de greacă și au de ebraică, dar avea pe masă textul în toate limbile mari ale lumii. Și le verifica, le compara și se străduia să găsească sensul cel mai potrivit. În rest, a făcut câteva lucruri generoase în ce mă privește. Când aveam probleme să fiu prezent, să fiu invitat, așa nu știu ce, m-a invitat la o conferință a lui Alexandru Elian și asta a fost din partea lui un gest îndrăznesc, că eu nu trebuia să umblu în colectivități. Pe urmă, am revenit la dialogul cu el prin Părintele Scrima, cu care se cunoșteau. Relația era puțin neclară, de altfel, avea o tendință să se certe ușor. Și mai amintesc și asta, imediat după Revoluție, când s-a pus problema reorganizării bisericii, eventual a unei reforme și de cadre, s-a făcut un grup care se numea Grupul pentru Reînnoirea Bisericii. Și în grupul ăsta era Părintele Anania, care atunci cred că era, nu știu dacă era la Cluj sau, nu știu, nu era. Nu. Era deja pensionat. Un tânăr, Daniel Ciobotea, Teodor Baconski, Sorin Dumitrescu și asta s-a petrecut la mine acasă, în sufragerie. Și mi-aduc aminte ce soluție avea în minte în clipa aia Părintele Anania. Eu zic așa, să fiu numit patriarh, să fie numit imediat la Iași Părintele Ciobotea și, pe urmă, eu îmi dau demisia din patriarhie ca el să vină de la Iași patriarh, conform tradiției. Atunci l-am văzut prima oară și toți m-au rugat, după ce am terminat convorbirea, eu fiind ministru, dacă aș putea să le fac o audiență la ministrul care se ocupa pe atunci de culte. Nu o să credeți, era Dumitru Mazilu. Și eu i-am dat un telefon pe loc lui Dumitru Mazilu, i-a spus, domnule ministru, uite, am la mine câțiva oameni preocupați de soarta bisericii și ar vrea să vină să vină imediat.
Și ei au rămas uimiți că eu am putut așa cu un telefon să-i bag la minister, la guvern. Da, era o chestie colegială din partea lui Mazilu, care oricum nu avea problema asta deloc. Dar faptul că așa a început acest efort de reînnoire. Vreau să profit cu ocazia asta, fiindcă am pomenit atâtea personalități, cu oarecare stinghereală, dar dacă tot spun atâtea, să o spun și pe asta. Există tendința să judecăm foarte aspru unii oameni ai bisericii. Fie pentru că nu știu ce episod în biografia lor e neclar, fie pentru că marii noștri patriarhi, Justinian Marina, și Teoctist, și Justin Moisescu, doamne, trăiau într-o lume, și mă refer mai întâi la, uite, la Justinian Marina, trăiau într-o lume în care aveai de ales între a face binele, dar cu un preț care te poate înrăi și înrăutăți pe tine, și dacă plăteai prețul ăsta, nu meriți să fii judecat. Da, rămâi uimit când afli că într-un discurs al lui, Părintele Înalt Prefericitul Justinian Marina a ajuns patriarh pentru că când a evadat Dej în pușcărie, el l-a găzduit la el. Și Dej i-a rămas dator și l-a numit patriarh. Și el, cu ajutorul lui, au supraviețuit multe mănăstiri, au supraviețuit mulți călugări, au fost scoși din închisoare unii călugări. Dar care era prețul? Păi prețul era că, de pildă, a putut să spună la un moment dat, omul nou e omul sovietic. Deci Iisus e sovietic. Rămâi uimit. Dar, pe urmă, când vezi câte a făcut cu prețul ăsta, nu mai poți să fie așa. Eu, prietenii mei știu, sunt foarte nemulțumit de o carte a unui om pe care îl prețuiam, altfel Virgilie Runca, Antologia Rușinii se numește, în care a antologat citate din mari scriitori contemporani români care mâncau ce nu trebuie. Dar, nu-mi place ideea de judecată și aici vreau să fiu în consens cu ce gândește creștinul despre a judeca pe celălalt, dar mai ales când stai la Paris și ăștia stau acolo. Și mai ales când în tinerețe ai fost și tu comunist, ai scris și un text la moartea lui Lenin, e complicat. Dar să pui alături pe Vadim Tudor, alături de Edgar Papu sau de Alexandru Paleologu, e un fel de a crea o varză totală. Nu poți să judeci cu aceeași măsură oamenii ăștia. Și asta poți să spui despre fiecare dintre înalți ierarhi, patriarhi și așa mai departe. Și iată, pentru că n-am apucat să spun, Părintele Scrima nu umbla îmbrăcat în călugăr. Și din întâlnirile nu rezulta că se duce la slujbe, la regulat, nu știu. Și o dată l-am întrebat, Părinte, dar nu e ciudat că nu aveți însemnele Breslei? Și mi-a spus, dacă călugăria nu este o meserie, nu avem uniformă. Și pe scurt, când s-a prăpădit și a trebuit îngropat la Cernica, era în coșciug, în costum. Și pe neanunțate și neașteptate a venit la slujba de înmormântare Preafericitul Teoctist. Și a ținut un discurs emoționant, dar înainte să țină discursul, a cerut preoților locali să-i dea un vestmânt călugăresc și cu el a acoperit trupul lui Andrei Scrima. Da. Așa s-a întâmplat finalul. Și a fost și ăsta un semn de recuperare, de reîntregire. Oameni ca ăștia care fac gesturi de-astea, nu poți să-i pui așa, haide-me, a făcut... Da, toți facem concesii, toți facem... Nu e o încurajare să le faci. Dar dacă prețul pentru a face un lucru bun e ăsta, n-am vorbit de mult, n-am vorbit de Părintele Plămădeală, cunoscut inevitabil prin Constantin Noica, la Păltiniș, la Sibiu. Era un om cultivat, era un om cu care se putea sta de vorbă și
La un moment dat am avut îndrăzneala, o brăznicie, când a început dărâmarea bisericilor, m-au contrariat. Am fost la o recepție, de pildă, de diplomați și un străin a întrebat o româncă: Doamne, de ce să dărâmă atâtea biserici? Și aia a zis: erau și prea multe. Ăla a plecat stupefiat, străinul, dar l-am întrebat și pentru că Plămădeala era un fel de ministru de externe, așa, un consilier pe problemele. Și când dădea interviuri pe străinătate, atenua chestia, încerca să o relativizeze, așa. Și l-am întrebat: Părinte, totuși nu vi se pare ciudat să acceptați fenomenul ăsta? Când a auzit întrebarea, a spus: nu vreți să facem câțiva pași în grădină? Adică mi-a dat să înțeleg că e periculos să vorbim chestii de-astea la microfoanele din apartamentul lui. Și am ieșit cu el la plimbare și mi-a spus: da, spuneți-mi voi, intelectualii, scriitorii, cărturarii, toți ăștia, cam cum vă manifestați revolta? Că n-am prea auzit. Și ori zice: voi de ce faceți asta? De ce nu faceți nimic? Pentru că vreți ori o viză pe un pașaport să faceți o ieșire, ori pentru că vreți să vă apară o carte. Eu vreau să fac o mănăstire. Pentru asta trebuie alte cantități. Da, dar și asta vreau să amintesc așa cu titlul, când Constantin Noica era îmbătrânit cum era, și spunea: dumneavoastră să fiu îngropat lângă schitul de la Păltiniș. Și ne-a emoționat. Asta, bun, era și o soluție la îndemână, dar trebuia aprobarea părintelui Plămădeală. Și în altul plenare a spus: domnul Noica, în principiu, da, numai că regulile impun ca lângă un schid să nu fie îngropat decât un călugăr sau un aparținător al comunității de așa. Așa că nu cred că se poate. Noica a venit foarte dezamăgit, zice: n-a fost de acord, ce mi-a cerut să intru în partid. Dar, după aia, cine a obținut aprobarea să fie totuși îngropat acolo, conlucrând cu organele de partid în Sibiu și chiar cu Nicușor Ceaușescu, în altul Plămădeală. Și care a și vorbit la înmormântare și totul a intrat într-o ordine perfectă. Deci ăsta e jocul de prețuri care se plătesc și care nu trebuie imediat înfierate și răstignite. Viața e complexă. Fiecare din noi ne putem aminti de episoade nu prea... Am mai fost cu bisericile, mi-aduc aminte că la părintele Iustin Moisescu, care știți că iubea whisky-ul, și când vizitau o mănăstire, maicile știau că trebuie să-i pună un par cu whisky la masă și îl puneau cam unde știau că să sprijine el pe cot ca să apuce fără efort paharul. Și a venit toată la Păltiniș și nu era un bețiv, dar îi plăcea să bea și și-au dat seama, era invitat că vine la prânz și că n-a whisky. Unde faci rost de whisky la Păltiniș? S-au dus repede la Sibiu, la unde? La partid, că ei aveau whisky. De-aia l-a uitat pe drum cum se numește băutura. Știau doar că el e patriarhul și că îl cheamă Iustin Moisescu. Și au ajuns la ea, au sunat la ușă și au spus: ne puteți da o sticlă de Iustin? Și au căpătat, evident. L-ați cunoscut personal pe părintele Rafail Noica? Dacă da, ce ne puteți spune despre întâlnirea cu el? L-am cunoscut din vorbirile tatălui lui despre el, care n-a apucat să-l vadă decât foarte târziu, când i s-a dat voie să plece din țară, s-a dus în Anglia și l-a întâlnit. Și ne povestea despre el că e foarte angajat, că e foarte devotat și decis să facă din viața lui o viață de creștin adevărat. Și eu i-am spus că dacă tot a ales această cale, să facă totuși niște studii superioare de teologie. Uite, de pildă, să facă Saint Serge
la Paris. Și el a spus, nu, fiindcă mi-e frică că dacă mă apuc de studii serioase, îmi pierd credința. Pe urmă, a venit în țară după schimbări la o sesiune comemorativă Dumitru Stăniloae de la Patriarhie. A ținut un discurs foarte frumos și de la sfârșit m-am dus către el ca să-i spun că sunt și eu elev al lui noi, ca și cât l-am iubit și nu știu. Și el zice, mă bucur că vă văd, domnul Sorin Dumitrescu. Și am renunțat. Acum am auzit ce face, cum trăiește și sunt foarte impresionat. Și am auzit și vorbind de câteva ori, nu direct, dar pe înregistrări pe astea și am găsit că are un ton, o așezare remarcabilă. Care dintre toate aceste întâlniri v-a marcat cel mai puternic? Pe care să ne dreptățesc? E un fapt că Părintele Benedict Iuș, care a fost și la început, și Părintele Scrima, care a fost la sfârșit, au fost puntea pe care m-am mișcat de-a lungul vieții, întâlnind mereu repere fără de care continuarea nu putea să aibă loc. Asta pot să spun acum cu sinceritate. Ați fost și sunteți dumneavoastră un profesor, un maestru în întâlnirile formative ale celor mai tineri. Cum vă vedeți? Cum vă așezați în această ipostază și care sunt perspectivele? Eu nu mai predau de mult, dar până 90 și ceva am predat la Facultatea de Filozofie cursuri de istoria religiilor și pe probleme religioase și trebuie să spun că eram bucuros să văd că vin studenți de la toate facultățile. Și eu la sfârșit pun și întrebări, unele foarte îndrăznețe, dar am avut acolo, printre auditori, și oameni care după aia s-au profilat ca niște prezențe influente, harnice și de amplasament superior. Îmi vine acum în minte Bogdan Tătaru Cazaban, de pildă, au mai fost și alții, dar în orice caz am avut senzația că fac un lucru util. După aia n-am mai practicat, am fost la istoria artei profesor, dar am făcut pedagogie implicită, scriind cărțile de care știți, cu ideea că au și ele audiența lor. Cum vedeți viitorul familiei și educația tinerilor în contextul noilor ideologii, dar și al inteligenței artificiale? Prietenii mei apropiați știu ce replică invoc eu la asta. Eu am fost prieten nu numai cu călugări și cu intelectuali fini, am fost prieten și cu Johnny Răducanu. Dacă știți cine e, un cântăreț de jazz, foarte simpatic, de etnie romă, și care m-a vizitat iarăși între puțini, când eram eu izolat la Tescan, a venit să mă vadă. Și a venit și Horia Bernea atunci, mi-aduc aminte, și legat de asta trebuie să spun, mă lungesc, dar trebuie să spun că am trăit atunci, Horia Bernea a venit să mă vadă și mi-a propus să mergem, era cu mașina, să facem o călătorie la Mănăstirea Bistrița. Nu mai țin minte cine era stareț, era cineva cunoscut. Eu n-aveam voie să fiu primit, văzut, vorbit cu mine. Dar m-a primit cu Horia Bernea foarte cald, ne-a oferit o masă, mi-aduc și acum aminte, o omletă formidabilă care avea alături o felie de pepe în roșu. Ceva care mi s-a părut extrem de rafinat. Și până și-a cerut scuze că nu poate să stea cu noi, pentru că în același timp au venit în vizită și unii de la securitate. Și îi hrănește și pe aia. Și nu poate să stea cu noi. Și ne-am dat seama că erau veniți din cauza noastră. Erau în vizită, așa. Dar în orice caz, când a venit Johnny acolo, un bun pianist și un muzician de calitate, nu era doar cântăresc de muzică ușoară, era...
Și întâi vrea să-mi facă plăceri tot timpul și îmi spunea, îți plac Adidas și mei, ți-i dau. Adică vrea să... ai deodorante destule că pot să-ți aduc eu să-ți trimit să mergi. Dar i-am arătat casa lui Enescu, de la Tescani, cu pianul lui Enescu, iar eu eram angajat acolo ca bibliotecar. Adică să fișez biblioteca lui George Enescu, o bibliotecă amplă. Și tot umblând acolo am găsit un caietel cu cuvintele muzicii ușoare românești dintre cele două războaie, pe care, ca melodiile, știam de la maică mea, că le cânta tot timpul. Alea lui Ionel Ferni, care le cântăreților după vremea aia, Iubesc femeia, chestiile cunoscute. Dar eu nu știam cuvintele. Când am văzut că am cuvintele acolo, am spus, bă, Johnny, uite, eu știu melodia, dar nu cuvintele. Ce hai să cântăm. Și 2 nopți am stat el la pian și eu la voce și am cântat toate astea. Și după ce s-au schimbat lucrurile, el a înregistrat tot și au apărut circule, mai găsit și pe Google unele din cântece, dar am făcut și un compact disc. Și a fost o idee la un moment dat să-l facem public. Și o editură, Humanitas, a fost gata, știind că se va vinde, că n-am cântat în public destul ca să fie ceva obișnuit. Și brusc au apărut niște rude din Spania ale lui Johnny, care au spus că sunt contra. Nici el nu știa care rude în Spania. Bine, ei au rude peste tot unde. Dar l-am invocat pentru că m-ați întrebat ce m-ați întrebat și Johnny avea de câte ori apăreau situații de neînțeles sau cu un pronostic nefericit, cum mă tem că s-ar putea să se întâmple, avea o replică definitivă. Bătrâne, bine că ne cărăm. Vă mulțumim. Timpul ne mai permite pentru una, maxim 2 intervenții din sală. Dacă mai există și dacă cineva solicită, colegii noștri voluntari, dacă există intervenții din sală și cineva dorește să intervină. Vă mulțumim, domnule Pleșu. Mulțumim în primul rând lui Dumnezeu. Mulțumesc înaltului Părintele Andrei, care m-a invitat cu mare generozitate și sunt recunoscător. Simt că, deși cei pe care i-am invocat au dispărut, tradiția lor e vie când îl văd pe Părintele Andrei. Mulțumesc clujenilor, lui Virgil Ciomoș, care e și foarte atent și el cu mine. Am vorbit de Andrei Papahagi, dar mă tem că scapă cineva. La bursă la NEC salut! Bursă la NEC, la mine la institut, am avut vreo 50 din Cluj. Am făcut și o listă când am venit, dar nu mai mi-e clară situația și mă tem că... Dar simt așa, privind unele echipuri, că îi știu. Da, poate mă refac. Mulțumim!